Bună ziua, stimați elevi! Vreau să vă prezint pașii cum intrăm în programa Learning Apps și cum o folosim. Deci, voi, ca elevi, mergeți în Google, scrieți aici learningapps.org, faceți click și aici facem click, da? Și vedeți aici aveți deci linkul Learning Apps.org, Interactive and Multimedia și așa mai departe. Facem click aici. Așa. După care eu acuși vă transmit login și parola fiecărui elev în parte. Dumneavoastră în telefon sau calculator vi se va deschide, uite așa, o fereastră. Aici te duci login și, exemplu, pui un loginul care eu ți l-am expediat. Deci, haideți, eu am să folosesc aici numele lui Dragoș. Așa, fiecare, aceste login și parol le-a creat programa, nu eu, așa că dacă vor fi un pic stranii, să nu vă pară ceva deosebit. Așa. Și am indicat parola și loginul pentru Dragoș. Și am intrat. Așa, aici autorul inițial. Așa, bun. Uite, este Leudră 15, Dragoș, ăsta ești tu aici. Deci, ce facem mai departe? Aveți două ferestre aici, My Class și My Apps. Vă duceți în My Class. Aici profesorul, eu, adică v-am pregătit pentru dumneavoastră câteva activități, evident că referitor la present perfect. Bun, dacă e legat de present perfect, o secundă că eu m-am dus undeva departe. Așa, deci noi vom face exercițiul dat. Aici, deschideți documentul dat, fiți atenți, task, însărcinare. Eu aici v-am pus cum se formează acest prezent perfect. Have, has și v-am adus aminte că se formează verbul cu terminația ed sau verbul past participle, adică verbul din colonița a treia, care se află la pagina 108. Așa, voi, ok, dacă ai citit task, faci ok și mergi la exercițiu. Deci, acum, ce facem? Cineva m-a întrebat ce înseamnă acest go, went și cum este forma a treia, dacă o căutați în lista de verbi neregulate, este gone. Este ce? Prin traducere se diferește. Go este a merge, went este a mers la simple past, I went at school yesterday, I go to school every day și prezentul perfect, I have gone to school. Este? Deci, dumneavoastră completați aceste verbe cu forma la past participle și când vreți să finisați, să-mi expediați răspunsul, faceți click, uite aici. Și vouă vi se va prezenta dacă e corect cu verde, dacă este greșit cu roșu. Și aceste rezultate vin la mine. Vă rog frumos, dacă aveți întrebări, îmi scrieți, dar vă sfătui să citiți încă o dată, să ascultați încă o dată acest video. Mulțumesc!